Alo, bună seara! După mai multe tentative am reușit să intru în direct. Sper să intre și Radu cu mine, pentru că el inițial a intrat de la 7. Eu am avut niște probleme tehnice și nu l-am văzut. Mă bucur că mă puteți vedea. Elena, bună! Sper să mai intre și altcineva, să nu vorbesc doar la o singură persoană. Îmi doresc foarte mult să fac acest live pentru că vreau de-a dreptul să fac educație financiară. Mă bucur. Bună, Liviu! Mă bucur că ești aici. Îl aștept și pe Radu să intre. Este foarte important să facem educație financiară și m-am gândit cu Radu să începem în această seară o serie de subiecte, să zic așa, de larg interes, pentru că e foarte, foarte important să știm ce anume să facem în aceste condiții, în aceste timpuri, să zic așa, în care traversăm o perioadă destul de tulbure. Salutare, Roman! Călin, de fapt. Bună, Denisa! Mă aștept să vină și Radu, sper să vină și Radu. Să nu fiu singură, pentru că i-am promis că facem împreună acest live. Până când vine Radu, sper să intre, să poată intra, am să încep să vă spun câte ceva despre educația financiară. Vă spuneam că traversăm o perioadă de criză economică dublată de o pandemie sanitară și având în vedere faptul că atât oamenii cât și companiile, dar mai ales țările, s-au împrumutat sume mari de bani, cu siguranță următoarea perioadă va fi destul de plină de incertitudini, așadar avem nevoie de această minimă educație financiară pentru a ști cum să facem bani și mai ales pe ce să cheltuim banii în aceste vremuri. Și pentru început aș vrea să vă spun că primul lucru pe care ar trebui să-l facem este să ne educăm. Avem cel mai rapid internet din lume și cu 25-30 de lei pe lună putem plăti un abonament la telefonie și respectiv la internet pentru a afla informații. Sunt milioane de podcasturi, de informații pe internet, de articole, de filmulețe pe care cei îndreptățiți, să zic așa, le oferă gratuit celor care vor să urmărească știrile economice și nu numai știri economice, ci și dezvoltare personală și orice fel de alte lecții care ne ajută să ne autoeducăm. Așadar, având cel mai rapid internet din lume, nu avem nicio șansă să spunem că nu ne putem educa. Deci totul ține de noi și de deciziile noastre. Pentru că autoeducația, să zic așa, este primul element de care trebuie să ținem seama în aceste perioade, având în vedere faptul că 70% dintre români nu mai citesc nicio carte după ce termină școala. Gândiți-vă că dacă voi citiți o carte, vă duceți în cei 10% care citesc totuși câte ceva și puteți, dacă citiți chiar o carte pe săptămână, să vă duceți în cei 1% care sunt destul de avansați în ceea ce privește dezvoltarea lor personală. Al doilea punct de care trebuie să țineți seama este bugetul personal. Bugetul personal este foarte important pentru a vedea de unde vin și unde se duc banii noștri. Sigur că nu e foarte greu de făcut, vă ia aproximativ 10 minute. Eu vă recomand să vi faceți pe 12 luni, deci ce a mai rămas din 2020, respectiv 2021. Luați o foaie de hârtie și o împărțiți în două. Pe o parte sunt veniturile, iar pe cealaltă cheltuielile. Veniturile este bine să ni le monitorizăm și este bine să nu stăm numai într-un singur fel de venit, adică să nu stăm ca o barză într-un picior, pentru că este foarte riscant și nu este de recomandat. Dacă avem câte o abilitate sau știu eu, câte o îndeletnicire, câte o pasiune, o putem monetiza și mă refer aici la gătit, la make-up, la
craft, la lecții de muzică, la sport, de ce nu? Aici, deci fiecare are o pasiune din care poate să scoată un bănuț. Și eu zic că trebuie să facem cel puțin 2-3 venituri, pentru că este foarte important ca familia noastră, ca noi personal, să nu stăm numai într-un singur picior financiar, ci pe mai multe, pentru a fi stabil financiar, da? Acum, veniturile sunt de două feluri. Venituri active sunt cele pentru care noi muncim, noi alergăm zilnic, adică salariul, comisionul, bonusul, și venituri pasive, cele pentru care am investit ca să avem niște bănuți care ne vin indiferent dacă noi lucrăm sau nu. Deci veniturile pasive sunt cele pentru care veniturile din investițiile pe care le-am făcut, ca atunci când noi suntem în vacanță, ca atunci când dormim, acele investiții să lucreze pentru noi și să producă bani. Acum am vorbit despre venituri, haideți să vorbim și despre cheltuieli. Și voi începe cu țânțarii financiari. Sunt acele cheltuieli mici și dese pe care noi nu le observăm, dar ele sunt destul de consistente la nivelul lulian. Este vorba de cheltuielile pe vicii, cheltuielile cu masa în oraș sau cu, știu eu, un hobby costisitor, cheltuieli pe care le putem ține sub control atunci când facem un calcul al lor pe durata unui an de zile. Vom vedea că la sfârșitul anului dăm o sumă destul de consistentă pe aceste vicii. Și nu numai vicii, ci și aceste cheltuieli care nu sunt altceva decât găurile prin care se cern banii noștri. Alte cheltuieli sunt cele referitoare la fondurile pe care e vital să le avem, și mă refer aici la două fonduri. Este vorba de fondul de siguranță și fondul de siguranță, care este un fond pe care eu personal aș recomanda să-l țineți la bancă și valorează cam 3-5 salarii. Este vorba de un fond în care atunci când aveți o problemă majoră, Doamne ferește, un deces sau pierderea locului de muncă sau știu eu, o boală mai gravă sau orice altceva ce v-ar putea pune stabilitatea financiară a cuplului sau, mă rog, a familiei în pericol, este acea plasă de siguranță pe care, așa cum am spus, e bine să o aveți și în care e bine e bine să o aveți și e bine să o țineți în siguranță la o bancă în valută, v-aș recomanda. Și, bineînțeles, un fond, acesta a fost fondul de siguranță, și un fond de urgență pe care vi-l recomand 1000-2000 de lei, un fond care să îl păstrați cash în casă pentru micile probleme casnice sau, știu eu, nu neapărat casnice, și urgențe medicale, deci un fond din care să aveți, la care să aveți unde vă împrumuta atunci când este nevoie de ceva bănuți. Cam atât despre fonduri. Nu uitați întâi să vă plătiți pe voi, indiferent ce sumă vă intră în casă. 10-15% plătiți-vă pe voi. Deci nu plătiți compania de electricitate, nu plătiți banca, nu plătiți gazul, nu plătiți chiria. Nu, plătiți-vă întâi pe voi. Deci alimentați-vă întâi aceste două fonduri și apoi plătiți celelalte cheltuieli. Încă ceva să vă spun, este foarte bine să nu aveți datorii, dar dacă totuși le aveți, atunci puneți-le pe o foaie de hârtie în ordine crescătoare și lipiți-le undeva pe frigider. În momentul când bineînțeles, începeți să achitați, iar în momentul când ați achitat una pe cea mai mică, luați-vă un pahar de prosecco și savurați-l, pentru că puteți sărbători că ați scăpat, sunteți mai liber cu o datorie. Și tot așa până le veți termina pe toate. Dacă nu aveți datorii, atunci vă felicit și vă rog din suflet să rămâneți așa, pentru că chiar vă implor să rămâneți așa, pentru că e foarte bine, mai ales că urmează o perioadă destul de dificilă
și este foarte bine să nu aveți datorii. Dacă cumva aveți carduri de credit, eu știu, și ați cumpărat deja câte ceva, atunci eu zic că, bine, cardul de credit probabil că le-ați făcut atunci când ați luat fie mobilă, fie obiecte de electrocasnice de mare folos, de obiecte mari electrocasnice. Foarte bine că le-ați luat, dar lăsați acel card acasă, pentru că vă rog să-l lăsați acasă, pentru că există riscul să vă cumpărați cine știe ce bluziță cu 38% dobândă. Așa că mai bine lăsați-l acasă și îl păstrați dacă veți mai achiziționa vreodată cine știe ce obiect de folosință îndelungată. Cam atât despre cheltuieli. Să știți că educația financiară este despre viață, nu despre bani. Așadar, totul decide de voi, totul depinde de voi, de modul cum știți să vă gestionați banii și nu uitați, indiferent de câți bani ați avea, încercați să vă puneți la adăpost câteva din economiile voastre, încercați să fiți prudenți, încercați să nu cheltuiți foarte mult pe lucruri inutile, pentru că urmează o perioadă dificilă și ar fi bine să nu fie nevoie să vindeți din ce aveți. Cam atât am avut de spus. Dacă există întrebări, dacă există nelămuriri, dacă vreți să vă ajut cu vreo problemă, vă rog să-mi scrieți un comentariu și vă ajut cu plăcere. Numai bine vă doresc și sper să găsesc și alte subiecte de discutat. Chiar vă rog, dacă vreți să mai discutați și despre altceva, să-mi dați idei, pentru că eu le aștept, le îmbrățișez, orice fel de idee o îmbrățișez, pentru că îmi place să aduc valoare oamenilor, îmi place să ajut persoanele care sunt mai vulnerabile sau persoanele care au nevoie de informații și eu fac asta cu drag. O seară plăcută, vă las și vă doresc toate cele bune. Pe curând!